Salutare și bine v-am găsit la un nou video de pe canalul ăsta. Acum se va înțelege mai bine ce zic eu, că filmez de pe altă aplicație, tot de pe aplicația aia. Și am zis că să mai filmez un video, că na, de ce nu. Mâine la ora 3 o să fie un live și o să postez acest video pe la ora 1. Și sper să fiți cât mai mulți pe live. Adică toți abonați și sper să fie pe live. Știu că îmi propun rapid un live, dar acum asta este. Bun, să ce vreau să-mi iau pe harta asta. Am quest pe Rosa. Hai să văd Rosa un meci. Ok, bun. Hai să văd dacă o să reușesc să fac ceva bun. Să fac măcar quest-ul ăla. Că quest-ul ăla ar trebui să-l fac să am 18 big box-uri. Abia aștept să se închidă sezonul la Brawl Pass. Că o să se adauge un brawler nou. Și Crow, și Spike, și Gale free. Cadou de 1 iulie. Sau așa țin mi-o minte. Nu știu dacă o să fie așa ceva, dar sper că o să fie. Bine, am toți brawlerii, deci nu prea mai îmi trebuie aia. Poate să-mi dea star point-uri sau nu știu, să-mi dea altceva pe brawlerii aia. Mi și maxați. Deci, practic, e un fel de Brawl Stars e terminat. Pot să zic. Bine, nu e terminat. Pot să zic că e terminat. Dar nu. Nu e terminat, sunt brawlerii maxați. Asta încerc să vă explic. Ok, uite-l pe Poco ăsta. Deci Poco ăsta să stea chill, că moare. Gata. Uai, că am uitat că Penny dacă tu ești în spatele un brawler unui chest și îi dă heal ăla, ai încurcat totul. Bun. Video ăsta o să-l ții de vreo 13 minute, cam așa. Nu o să-l țin mai mult, pentru că mi se încărcă memoria și RIP. Abia aștept să fac live-ul ăla. Că, na, de ce nu? Deci, dacă se aud sunete ciudate pe fundal, să știți că este ventilatorul. Că mi-e cald și, na. Mulțumesc un power. Pentru power-ul ăla. Hai mă, bul, n-ai star power, nu mi-e frică de tine. Atunci, chiar deloc. Cui e frică de un bull cu star power? Bine, dacă ești cu Poco sau cu... Bine, cu Rico nu pot să zic că ți-e frică de bull, numai dacă e aproape de tine. Dacă ești cu... nu știu cu cine. Mie mi-e frică de Shelly, că cu Rosa. Și am vrut să zic că cu Shelly. Ai, nu! O zărit. Pe locul 8, atât de greu ori murit aia. Ai. Bun. Hai că mi-am al brawler mai ok, zic. Colt. Hai că iau Colt și gen nu vreau în Rosa. Să încerc cu Colt. Dar nu mă bag în mijloc. Mi-e frică să mă bag în mijloc. Mă prinde un bull sau ceva din asta de apropiere. RIP. Săracu. Ce l-am spart. Opa. Gaki. RIP Gaki. Hai că RIP Gaki. Hai că nu RIP. Ui, dar ce bură-s cu Colt. Deja am făcut 2 kill-uri. 5 brawler. Nu pierd trofee. Lejer. Mă duc în mijloc. Bine, nu mă duc chiar în. Stau mai așa pe margini. Bine, nu stau în buș. Nu o să stau în buș. Opa. Am văzut. Mamă, 50 HP. Ioi. Mi-e frică. L-am omorât pe ăla. Da, ce damage m-a dat. Noroc că mi-am dat tot rapid pe el, că altfel. Serios. Really, nigga? Hai că da. Bun. Ok. Poi, cât de merg la îi înving pe toți. Direct, meciul meu. Power 4, lejer îl bat. Rosa. Nice.
Hei! Really? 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 Aoleu! Ce nu-i frumos să fac așa. Să mă bag pe ei direct, numai când vă care viață puțină. Acum n-am ce să fac. Cine joacă? Să joc cu cineva de aici? Nu. Hai, mai bag solo. Poate recuperez și eu trofeele. Toate. Aș vrea. Mi-a pierdut de la sezon foarte multe trofee. Mi-a pierdut de la rahatul ăla de sezon. Deci, atâtea trofee să... Nu! Mamă! De ce m-am băgat pe Dynamite? Când știu că dă 2000 damage. Uai, dar ce fail. Să zic că lumea în comentarii că sunt ablet rău. Ai. Deci, nu știu ce să fac. Chiar nu știu ce să fac în privința asta. Așa că, du-te, puii mei de Bibi. Dacă tu, cel care te-ai jucat cu Bibi, vezi video-ul ăsta, zi-mi în comentarii, please. Dacă mă mori, zi-mi în comentarii, ok? Bibi aia. Oricum nu știe că eu sunt YouTuber, nu dă mult timp. Rip Dynamite. Și rip și ăsta. Mamă, dacă m-am prins. Pe săracul. O-s pregăti cu ultimata să mă dau pe următoarea pradă. Nu pe chest. Nu dai să mă dau pe chest. Mamă. Sper să nu fiu o Shelly aici. Really? No, dacă vezi video ăsta care te-ai jucat cu Bibi, îmi pare rău. Sau asta. Una din două. Hai mă! Dynamite! Trece aici! Ioi, că n-am vrut să... Serios? Really? Really Dynamite? Hai mă! Serios? Ok. Hai să mai bag 2 meciuri și închid și acest episod. Dacă vreți să fac unboxing, să-mi ziceți, o să fac. O să-mi strâng atâtea big box-uri încât o să fac unboxing de noul update. Noul update. Noul update. Abia aștept. Poate chiar îmi dă gemuri sau bănuți în loc să-mi dea bralele aia. Sau poate mi dă și pe 500 de 4000 de trofee din cauza că am avut. E ok. Vrea și să se bage. Hai mă, Shelly, ești de acolo, că nu prea am internet ca lumea. N-am conexiune acum, că sunt cu cealaltă camera și n-am conexiune așa ca lumea. Oricum o să iasă. Uite șobolanul. Șobolane! Treci aici, nu scă. Mamă, am crezut că omor acolo, dar aparent. Tot am mort. Mamă, mor. Ai. Mi-e frică de el prima. Hai că mi-e frică de el prima asta dacă e. Ai. Da, e ok, mai ok. Hai încă un match și gata. Dacă se închide atât de repede video RIP. Dacă se închide video acum RIP. O să pun în descriere canalul unui prieten. Să mergeți la el. O să pun direct numai numele, atât. O să fac promovare la un canal care are 52 de abonați numai. Deci eu vreau să-l ajut. Să aibă abonați mai mulți. Măcar el, dacă nu eu. Măcar atâta sper. Să aibă el mulți abonați. Măcar 100 de abonați vreau să-i facem. Bine, cine vede video ăsta, sper să facă promovare la video ăsta sau direct să-i zică numele canalului. Că eu o să
Ăsta, nici nu știu cum să zic exact, să explic să înțelegeți. Sper să nu mă moare. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Nu, oricum nu mă moară că e nablet și am fugit. Fraier. Hai, mă! Bătaie corp la corp. Vrei? Nu vrea. M-am făcut bătaie corp la corp cu bul. Ioi! Am omorât-o pe șelea și s-o băga repede bul cu portul. Mamă. Asta e ultimul match de pe video de astăzi. Cam atât a fost. Îmi pare rău că a fost atât de scurt. Îmi pare rău că a fost atât de scurt. Și ne vedem pe live data viitoare. Pa, pa!